Ai auzit de asteroidul care ar putea lovi Pământul? Impactul asteroidului 2024 IR4 este estimat pentru 22 decembrie 2032. Șansa ca lucrul acesta să se întâmple este de 1,9%, care, pentru astronomi, este foarte mare. Doar un singur alt asteroid, din cele măsurate de când avem telescoape, a avut o probabilitate mai mare de impact. Asteroidul 2024 IR4 are diametrul între 50 și 100 de metri. El este mai mare decât asteroidul care a provocat evenimentul de la Chelyabinsk 2013 și este comparabil ca mărime cu obiectul din Tunguska din 1908. În urma impactului cu Pământul, s-ar degaja o energie echivalentă de aproximativ 8 megatone de trinitrotoluen, de aproape 1000 de ori mai mare decât bomba de la Hiroshima. Nu se va distruge planeta, dar orașe întregi vor trebui evacuate. Din fericire, asteroidul este unul pietros, nu metalic. Este posibil ca după impact să nu se creeze crater. Riscul de impact se va ajusta în timp, pe măsură ce traiectoria asteroidului va fi măsurată mai precis. În 2028 vom ști, cel mai probabil, dacă lovește sau nu Pământul. Este de aștepta ca riscul de impact să ajungă la 0, pentru că el este acum sub 2%. Dacă nu, și dacă vom descoperi că planeta noastră stă în traiectoria asteroidului, vom avea încă 4 ani să ne pregătim de impact. Se sugerează deja pregătirea unei misiuni spațiale care să încerce să devieze asteroidul, suficient de mult pentru a evita o coliziune cu planeta noastră. Tu ce ai face? Toată lumea vorbește, soarele chinezesc, reactorul lor nuclear de fuziune a funcționat pentru 20 de minute. Asta e dublu față de recordul anterior de 10 minute. De ce este așa de greu de întreținut o reacție de fuziune nucleară? Pentru a imita procesul din inima stelelor, este nevoie de temperaturi de ordinul la 10 de milioane de grade Celsius ale plasmei de hidrogen din reactor. La aceste temperaturi, dacă plasma lovește pereții, reactorul explodează. Asta nu e bine. Așa că plasma este ținută în vid departe de pereți, prin câmpuri magnetice foarte puternice, generate de magnezi cu supraconductori. Problema majoră este instabilitatea plasmei. Particulele din plasmă se mișcă haotic, iar aceste mișcări pot genera turbulențe care duc la pierderea echilibrului delicat necesar menținerii reacției și plasma poate lovi pereții. Pentru ca asta să nu se întâmple, sistemele de încălzire care funcționează la capacități extrem de ridicate trebuie să asigure o stabilitate continuă. În cazul reactorului chinezesc, sistemele de încălzire au folosit de 2 ori mai multă energie, echivalentă cu cea a 70.000 de cuptoare cu microunde, menținând totodată stabilitatea. Recordul de 20 de minute pentru menținerea stabilității este remarcabil. Pe viitor, un sistem asemănător urmează să fie instalat la viitoarea centrală experimentală de fuziune ITER din Franța. Poate că, cine știe, vom rezolva această mare enigma naturii și vom produce energie nepoluantă prin fuziune, copiind procesul din soare. Tu ce crezi? Vei prinde vremurile când energia de la priză va veni dintr-un astfel de soare artificial? Privește aceste 3 puncte mici și roșii, fotografiate de noul telescop spațial James Webb. Și pe ăsta, și pe ăsta, toate sunt o nouă enigmă a cosmosului. Știm despre aceste obiecte cosmice că sunt mici, de aceea nu au fost văzute până acum de alte telescoape. Au un diametru de aproape 100 de ori mai mic decât galaxia noastră, iar culoarea lor roșiatică ne sugerează că sunt departe, datorită efectului Doppler. Fiind departe, le vedem când erau bebeluși, undeva între 600 de milioane de ani și 1,6 miliarde de ani după Big Bang. De la Big Bang au trecut 13,8 miliarde de ani. Dar ce sunt aceste puncte mici și roșii? Se suspectează că sunt galaxii mici, în formare, cu nuclee active foarte puternice. În centrul lor s-ar afla găuri negre supermasive, cu discuri active de acreție, prin care găurile negre captează gazul de hidrogen din jur și cresc din ce în ce mai mari. Culoarea lor roșiatică este în parte și reală. Ea provine din discul de acreție care generează energie luminoasă, în căderea materiei ireversibilă către singularitatea găurii negre. Îmi imaginez aceste nuclee active ca pe niște motoare gigante, aflate în inima micii galaxii de acolo.
acolo unde materia se învârte în căderea ei spre gaura neagră din centru cu viteze incredibile, eliberând energie asemenea unui spectacol pirotehnic cosmic. Totuși rămân și mistere. Spectrul infraroșu al acestor mici galaxii este surprinzător de uniform, iar emisiile de raze X așteptate de la găurile negre active lipsesc. Luminositatea constantă a acestor puncte mici roșii contrastează puternic cu comportamentul neregulat pe care l-am anticipat de la o gaură neagră supermasivă care mănâncă materie din jur. Se crede că aceste mici puncte roșii poartă cheia către un alt mister. Ele ar putea explica modul în care galaxiile din universul timpuriu au crescut atât de repede. Voi ce credeți despre Big Bang? Ce vă fascinează la el? Te-ai întrebat vreodată cum sună un meteorit atunci când se prăbușește pe pământ? E bine, poți înceta să te întrebi, pentru că acum știm. Pentru prima dată, un meteorit care se prăbușește pe pământ a fost filmat de o cameră video, cu tot cu sunet. Privește aici! S-a întâmplat în Canada. Un proprietar de casă, care tocmai scosese câinele la plimbare, a înregistrat sunetul cu camera lui de observare în momentul când un meteorit s-a prăbușit pe sol. Experții consideră că sunetul capturat este rezultatul direct al coliziunii la mare viteză a meteoritului cu suprafața Pământului, oferind date valoroase despre energia eliberată. Așa că știi și tu acum ce este acest sunet. Dacă l-auzi, uită-te în jur să vezi dacă nu a căzut un meteorit lângă tine. Trăim într-o lume a internetului, dar internetul pe care îl vedem noi astăzi este văzut diferit de alți locuitori ai acestei planete. Când vreau să călătoresc virtual și sunt curios cum arată lumea văzută în acele țări, folosesc un VPN. Surfshark este un VPN ce îți oferă acces la peste 3000 de servere din 100 de țări de pe tot mapamondul. Surfshark îți ascunde adresa IP și îți asigură astfel intimitatea ta virtuală la navigarea pe internet. Poți căuta bilete de avion, camere de hotel și mașini de închiriat la prețuri mai mici. Aceasta cu un design minimalist și user-friendly al aplicației. Cu serviciul Surfshark poți primi alerte și beneficia de protecție în timp real. Iar Surfshark Antivirus te ajută să ții dispozitivul fără virus, să faci o scanare rapidă sau completă a dispozitivului, să beneficiezi de protecție în timp real și să faci scanări programate. Accesează surfshark.com/presură și obține 4 luni suplimentare de Surfshark. Ascultă, Pământul este special, de asta ne ține în viață. Dar galaxia noastră, studii recente arată că și ea este specială. În proiectul SAGA s-au studiat peste 100 de galaxii asemănătoare cu Calea Lactee și, surpriză, acestea diferă semnificativ de galaxia noastră. Galaxia noastră, Calea Lactee, se mândrește cu 4 mici galaxii satelit, cum sunt Norii lui Magellan, mare și mic, ambii activi în generarea de noi stele. Sondajul SAGA a relevat ceva neașteptat. Celelalte galaxii asemănătoare au fiecare mult mai multe galaxii satelit. În plus, aceste galaxii satelit produc în mod activ noi stele. La noi, doar Norii lui Magellan continuă să formeze stele. Ceilalți companioni ai galaxiei noastre au devenit în mare parte silențioși, ca și cum ar fi într-o comunitate de pensionari. De ce se întâmplă asta? Pare că materia întunecată suprimă formarea stelelor în sateliții care orbitează prea aproape. Sau poate că galaxia noastră a avut un trecut tumultos, o interacțiune dramatică sau o fuziune cu o altă galaxie care a lăsat o amprentă asupra sistemului său de sateliți. Oricare ar fi cauza, noile rezultate sugerează că galaxia noastră ar putea fi mai degrabă o excepție cosmică decât o galaxie spirală de tip standard. Așadar, când privești spre cerul nopții și vezi stelele galaxiei noastre, întreabă-te, cât de special este acest loc? Nu mă urât pentru că spun asta, dar nu există nicio dovadă că inteligența artificială poate fi controlată. Asta spune Roman Yampolsky după studiul la sute de articole științifice. Gândește-te, înainte să ne angajăm în crearea de mașini super inteligente, nu ar trebui să ne asigurăm că le putem ține sub control? Dar iată surpriza, cu cât mașinile care folosesc inteligența artificială au mai multă autonomie, cu atât controlul nostru scade. Ai auzit vreodată de termenul cutie neagră? În lumea inteligenței artificiale, asta înseamnă că deciziile sistemului sunt adesea misterioase și greu de explicat. Roman Yampolsky subliniază că dacă nu putem înțelege cum ia decizie inteligența artificială, cum putem avea încredere în ea?
Această lipsă de transparență poate duce la erori sau chiar la decizii periculoase. Și, pe măsură ce inteligența artificială devine mai autonomă, capacitatea noastră de a o controla scade. Romanian Polski argumentează că agenții mai puțin inteligenți, noi, oamenii, pur și simplu nu pot controla permanent un sistem supradeștept. E ca și cum te aștepta ca un copil mic să gestioneze o navă spațială. Drăguț în teorie, dar dezastruos în practică. Și mai e ceva, ne dorim să programăm inteligența artificială cu valorile umane. Dar iată problema, dacă insiști prea mult să aliniezi inteligența artificială la valorile noastre, s-ar putea să ajungi cu un sistem care spune nu când ai nevoie de el. Sau, mai rău, care interpretează greșit ceea ce îți dorești cu adevărat. Asta este un paradox pentru inteligența artificială. Nu poate în același timp asculta mereu de om, dar și proteja umanitatea. Deci, care este soluția la lipsa de control a superinteligenței artificiale? Tu ce crezi? Vă mulțumesc că ați urmărit videoul până la capăt și le mulțumesc celor de la Surfshark pentru sponsorizare. Obține 4 luni suplimentare de Surfshark. Dacă nu v-ați abonat, o puteți face chiar acum, apăsând acest buton de abonare. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool și vă doresc numai de bine. La revedere!